consider că el trebuie adoptat cât mai repede, dar trebuie adoptat fără să afectăm coeziunea în coaliție și mai ales să fie adoptat în conformitate cu prevederile legale. Ar mai putea senatorii care... Există o înțelegere finală în ființa de coaliție privind PNDL 3 și dacă ați avut o discuție cu premierul astăzi, l-ați întrebat de ce grăbește această... Concluzia ședinței de coaliție a fost rezumată de un președinte din coaliție, întâi pensii speciale, apoi SIJ, apoi PNDL 3, apoi rectificare bugetară. Așa a fost concluzia exprimată. Nu considerați că s-a fi impus o astfel de coaliție astăzi, înainte de discuția din guvern? Ba da, cu siguranță. Și discuta cu domnul Chelemunor și cu domnul Barna ca să... Cu siguranță mă duc să conduc ședința Camerei Deputaților, prima ședință de plen a Camerei, la ora 16, adică acum, după care voi comunica cu președinții formațiunilor politice și cu liderul grupului parlamentar al minorităților. Care ar putea fi... Care ar putea fi consecințele acestei lipse de colaborări din coaliția de guvernare în acest moment? Opțiunea Partidului Național Liberal am exprimat-o foarte limpede. Noi vrem adoptarea Planului Național de Investiții Locale și în același timp dorim ca această adoptare să se facă în acord cu partenerii noștri de coaliție, fără de care nu există o majoritate parlamentară care să susțină guvernul. Condițiile, încă o dată, sunt discuții care au fost purtate la nivelul coaliției și sunt convins că prin dialog, prin găsirea de formule comune, putem să ajungem la o soluție care să nu afecteze unitatea coaliției. Vă mulțumesc! O nuanță foarte importantă pe care am auzit-o în discursul președintelui Partidului Național, Ludovic Orban: vrem adoptarea PNDL în acord cu partenerii noștri de coaliție. Se observă o atitudine conciliantă într-o zi în care este 1 septembrie și România a cunoscut două cutremure, cele mai mari de la începutul acestui an. Primul a avut 4,7 pe scala Richter, un seism care s-a produs în inima Transilvaniei. Al doilea are o magnitudine care ar putea să fie atât de mare încât guvernul s-ar putea dărâma. Primele unde de șoc s-au propagat de dimineață, când a început ședința de guvern. Din cauza încordării dintre PNL și USR, ședința s-a suspendat în scurt timp. Care a fost motivul acestei dispute? 50 de miliarde de lei. Bani pentru primării. Premierul Câțu vrea să dea undă verde acestui proiect, chiar și fără acordul partenerilor de guvernare. A fost o zi extrem de tensionată, cu vorbe grele și amenințări. L-ați văzut puțin mai devreme pe Dan Barna spunând: nu vă jucați cu noi, ca în westernurile americane, don't mess with us. În speranța unei negocieri mai rezonabile, ședința de guvern a fost amânată până la ora 19. Un rol surpriză în ziua de astăzi îl joacă președintele Klaus Iohannis, care a anunțat o declarație de presă la ora 18. Doar că nimeni nu știe la ce se va referi președintele. Sunt foarte multe așteptări pe această temă. Avem o legătură telefonică directă cu vicepreședintele Partidului Național Liberal, domnul Gheorghe Falcă. Bună ziua, domnule Falcă, mulțumesc foarte mult pentru faptul că sunteți alături de noi. Bună ziua dumneavoastră și telespectatorilor dumneavoastră. L-am auzit puțin mai devreme pe domnul Dan Barna spunând: nu vă jucați cu noi. Asta este intenția Partidului Național Liberal, să se joace cu USR-ul? Eu cred că noi avem responsabilitate față de cetățeni. Avem și responsabilitatea votului primit de la cetățeni, dar suntem într-o perioadă de criză, trebuie să fim sinceri. Mai mult de atât, noi trebuie să pregătim viitorul, pentru că întotdeauna ieșirea dintr-o criză nu va fi identică ca și intrarea într-o criză. Și este o mare oportunitate pentru România să-și pregătească viitorul. Și eu cred că acest program de care se discută în țară este de fapt un program complementar la ceea ce înseamnă banii europeni care vor veni în curând în România. Domnule vicepreședinte, ministrul justiției Stelian Ion spunea că în original documentul acesta, PNDL 3, nu a ajuns la Ministerul Justiției. Eu când aș intra în disputa dintre miniștrii, eu cred în responsabilitate și că atunci când vorbim de responsabilitate,
Eu trebuie să crești în responsabilitatea limbajului. Și eu cred că oamenii aceștia la ora 7 o să-și rezolve problemele. O să arate că au greșit în modul în care s-au adresat și modul în care au comunicat. Mai ales că vorbim totuși de un program necesar pentru România. România are cele mai mari decalaje și dacă vă uitați în Programul Național de Redresare și Reziliență, un program coordonat de ministrul USR, o să vedeți nevoia de reforme pe domeniul urbanistic, dar în același timp nu doar faci legi pentru urbanizarea mediului rural, ci trebuie să acorzi și bani. Mai mult de atât, România are acest decalaj între mediul urban mare și mediul rural mijlociu și mic. Comisia Europeană a sesizat aceste decalaje care aduc la vulnerabilități pentru cetățenii noștri. Iar acest program, Angel Salini, este de fapt un program complementar. Cred că s-au agitat poate prea mult colegii mei și sper că la ora 7 să închid acest subiect și mai mult de atât să-l vedem implementat, pentru că cetățenii din mediul rural, cei care astăzi părăsesc România pentru că nu au conectare la un oraș mare pentru a avea un loc de muncă, nu au o pregătire școlară pentru noile meserii și atunci acceptă să migreze ca forță de muncă necalificată în orice stat pentru a-și câștiga existența. Sunt multe lucruri de făcut în România și toate aceste lucruri trebuie să facă cu responsabilitate. Faptul că s-au agitat colegii dumneavoastră, după cum chiar dumneavoastră spuneți, îl constată o țară întreagă. Trebuie să recunoaștem faptul că sunt zile în care oamenii sunt preocupați de prețul mare al facturilor la energie. Sunt zile în care există foarte multe calcule pe care și le fac oamenii. Au crescut mult prețurile. Vedeam articole astăzi, prețul lemnului a crescut de 300 de ori, prețul materialelor de construcție, dar nu toată lumea construiește. Oamenii mai și mănâncă și prețul alimentelor a crescut. Iar impresia generală pe care o lasă aceste calcule politicianiste, poate că ele sunt, au un efect concret pe termen lung, este acela al unei distanțări de nevoile imediate ale publicului. Da, aici eu nu vă pot contrazice, așa cum am spus, sunt un om realist. Eu am condus 15 ani o primărie. În momentul în care apare o criză, acționezi. În momentul în care știm că la nivel european există o creștere de prețuri, deci nu doar România are o astfel de creștere de prețuri generată de raportul cerere-ofertă. În acel moment acționezi și acționezi pe două paliere. Am văzut că deja în dezbaterea publică se vorbește despre legislația cetățeanului vulnerabil, iar noi în administrațiile locale știam ce înseamnă cetățenii noștri vulnerabili, știam cum să intervenim în sprijinul lor. Și al doilea lucru care văd că este în dezbatere în România, iar eu sunt în Comisia de Muncă la Bruxelles, trebuie să vorbim de salariul minim pe economie. Eu cred că nu trebuie să așteptăm anul 2022 pentru a face un pas bun pentru creșterea salariului minim pe economie în momentul în care avem această criză. Noi trebuie să fim solidari cu oamenii care suferă datorită acestor creșteri care nu pot fi controlate. Viața e greu de controlat. Vă rog frumos, dacă timpul vă mai permite, să mai rămâneți puțin alături de noi. Permiteți-mi să-i salut și pe invitații mei. Domnul Vasile Marica de la SEDLEX este în studio alături de mine. Mulțumesc. Domnul Cristian Zeidler de la USR este în legătură telefonică directă. Domnule Zeidler, dumneavoastră vreau să vă adresez o întrebare, pentru că l-am auzit puțin mai devreme pe Dan Barna spunând: nu vă jucați cu noi. Care este mesajul pe care vreți să-l dați? Înțeleg că plecarea lui Vlad Voiculescu din guvern a atins deja o cotă de nevralgie pe care nu vreți să o retrăiți, nu vreți să vă întoarceți în momentul în care ați dat un pas înapoi. Cât de inflexibilă este poziția colegilor dumneavoastră astăzi? Vă gândiți să cedați ceva sau rămâneți ferm pe poziție? Sunt două chestiuni mari și late. Pe de o parte, în protocolul de coaliție, în anexa sa, scrie foarte clar: agenda guvernului se face de către premier împreună cu vicepremierii. Nu se poate, surprize, să apară pe ordinea de zi o chestiune atât de importantă precum PNDL-ul, fără ca asemenea chestiune să fi fost discutată și agreată cu cei doi vicepremieri. Și acest lucru nu s-a întâmplat. Și asta nu îi face bine premierului, în momentul în care nu-și respectă cuvântul dat sub semnătură.
Pe de o parte. Pe de altă parte. Problema de fond a PNDL-ului, acestui PNDL 3, putem să-i spunem Angel Salim, putem să-i spunem oricum, dar problema de fond rămâne. Atâta timp cât este a cine știe câta versiune a lui Pixului Dragnea, în care bani se dau pe ochi frumoși și nu se controlează ce se întâmplă cu ei, noi nu putem fi de acord cu un jaf reglementat din bani publici. M-ați întrebat dacă dăm înapoi. Nu, pentru că noi n-am spus că nu vrem un program de dezvoltare. Am spus că nu vrem PNDL în această formă. Și am depus și amendamente și am arătat cum ar trebui să arate un asemenea program de finanțare. Pe scurt, similar cu acordarea de fonduri europene, cu control anterior și control intermediar și control final. Ca să știm că atunci când dăm niște bani publici, lucrurile astea se reflectă în viețile oamenilor, nu doar ca o sumă cheltuită din bugetul de stat. Domnule Zeiler, vă rog să rămâneți alături de noi. Este fierbere mare la această oră. Probabil că este punctul culminant al zilei. Domnul Câțu se pregătește să facă o declarație de presă în foarte scurt timp și îl vom urmări. Stă deja de vorbă cu jurnaliștii. Până atunci, domnule Falcă, cum răspundeți acestor acuzații de jaf pe care vi le pun pe tavă cei de la USR? Cred că este o necoordonare între comunicatorii de la USR, pentru că domnul Barna a spus că abia astăzi vrea să depună amendamente. Este o neștiință a ceea ce înseamnă banul public din România. Exact cum a spus domnul Slider, așa se întâmplă cu banii publici și cu PNDL 1 și cu PNDL 2. Sunt cele trei etape în care trec și controlul și evaluarea acestor lucrări, dar nu-i rău că nu știi. Important este să treci cu bine de momentul în care nu știi. Iar programul acesta chiar nu trebuie să-l numim PNDL 3, ci chiar Angel Salini, care Angel Salini a fost un mare constructor pentru România și chiar cred că această coaliție formată din PNL, USR și UDMR poate să facă pe lângă programele europene acest program Angel Salini complementar. Haideți să-l auzim pe premierul Câțu. Îl ascultăm acum. Și acest lucru se întâmplă și când eram, eu am trecut, am fost ales lider și vă aduc aminte că am fost ales lider în mijlocul unei sesiuni. Se fac propuneri de vot, sunt candidați și în urma votului sunt aleși candidați. Au fost aleși candidați care au demonstrat, doamna vicepreședinte Gorghiu a demonstrat că este vicepreședinte al Senatului foarte bun. Domnul Neagu are o experiență foarte bună și foarte mare și a câștigat și domnia sa. La chestor, domnul Țapu Nazare, un parlamentar vechi care a mai fost în Parlament și cred că a avut și funcția de chestor într-o dată, dacă nu mă înșel. Deci, oameni care au experiență. La Camera Deputaților, Florin Roman a fost lider anul trecut la Camera Deputaților. Bineînțeles că a câștigat un om chiar și cu experiență politică în Parlamentul României. Avem nevoie în Parlamentul României în lupta cu PSD de oameni care știu procedurile, oameni care știu să se bată în Parlament, oameni care pot să susțină proiectele Partidului Național Liberal în Partidul Național Liberal. Domnul Lidori, vorbați despre o eburare a oamenii. Gruparea Cățu. Să terminăm subiectul. Domnul Lidori Corban vorbea despre o eburare a susținătorilor săi, cei care au semnat moțiunea de candidat din partea susținătorilor dumneavoastră. A fost o eburare a acestor oameni? Este exagerare, repet, și când în trecut s-a mai făcut acest lucru, ce face vorbi de fiecare dată când se schimbă componența biroului permanent de epurare? Nu. Sunt voturile colegi și eu aici, și e păcat că președintele actual al Partidului Național Liberal nu respectă votul senatorului. Este un vot independent, oamenii au propria lor voință și votează independent. A fost un vot secret, dacă nici aici nu sunt lucrurile, nu pot să fie luate în calcul, eu nu știu ce să zic, dar în fine. Justiției susține că pe masa domniei sale nu a ajuns forma finală, proiectul final PNDL 3. Spuneți-ne punctul meu de vedere dacă a fost trimis acest proiect. Acum, dumneavoastră, am înțeles și discutăm proceduri și am să revin la acest lucru. Dar aș vrea să discutăm despre program, pentru că programul este un program, nu este un program pentru mine, pentru PNL, pentru DMR, pentru USR sau pentru PSD. Este un program pentru români. Eu am spus la începutul acestei guvernări, din 2021, nu ne mai permitem să avem localități în România care nu pot, și aici repet, localități care nu au acces la fonduri europene, să rămână nedezvoltate. Acesta este programul. Dacă cei de colegii de la USR nu susțin dezvoltarea României, foarte bine se iasă în față. În ceea ce privește șantajul sau acea piedică pe care o pun cu Siș, am fost primul
care a negociat ca sprijin forma care se treacă prin guvern, a trecut prin guvern, a negociat cu toată coaliția, am susținut toate soluțiile care au venit la Ministerul Justiției pentru a desființa SIJ. Aici este, din păcate, și politica nu se poate face pe condiționări de șantaj. Se putea evita această situație dacă eventual discutați înainte cu cei de la USR și le spuneați că vreți să introduceți pe ordinea de zi acest proiect, asta condițiile care ei susțin că nu știau și a fost o surpriză așa de guvern de astăzi. Știți că pe ordinea de zi, pe listă suplimentară, avem foarte multe proiecte și chiar de la colegii de la USR pe care nu le știu, ci colegii de la UDMR și discutăm și le facem acolo în ședință de guvern. Deci nu este prima oară când se întâmplă acest lucru. Mai mult decât atât, acest proiect este în dezbatere publică de aproape o lună de zile. A trecut în procedura de avizare. Nu este un secret pentru nimeni că România este în întârziere cu dezvoltarea localităților. Mai avem lucruri pe care trebuie să le facem. Suntem în urmă cu, de exemplu, pe fonduri europene, cu avizarea sau cu ghidurile și așa mai departe. Deci sunt lucruri pe care trebuie să le facem și eu mă aștept de la miniștri să facă acest lucru, nu să obstrucționeze activitatea guvernamentală. Mă aștept la fiecare lucru. A fost încălcat protocolul pentru că nu a existat această înțelegere referitor la acest proiect. Mai mult decât atât, spunea Dan Barna, că s-ar putea să existe un cost politic pentru că ați luat această decizie. Nu, haideți să facem altfel. Nu, deci haideți să fim foarte onești aici. Nu a fost nicio înțelegere în coaliție. Colegii de la USR au spus că vor o prioritizare și a spus întâi vrem să și apoi facem acest program de dezvoltare al românilor. Colegii de la USR de la UDMR au venit și au spus haideți întâi pensii speciale și după aceea facem SIJ și după aceea facem angelsaring. Eu am spus foarte clar că mă interesează să dezvoltăm România. Nu avem timp de jocuri politice. Nu avem timp să stăm să condiționăm. Din punctul meu, din partea mea, toți colegii au avut tot timpul susținerea pentru a soluționa orice problemă au avut de fiecare dată. Dar nu putem să ținem prizonier România, să ținem prizonier pe români doar pentru că avem, nu știu, într-un partid sunt alegeri. Această ordonanță de urgență va fi modificată până la ședința de diseară, așa cum au cerut. A fost deja modificată, au fost câteva observații la finanțe, a fost modificată. Mai există o urgență să fie modificată sau va fi adoptată ordonanță de urgență? Va ajuta acest program Angel Salini în lupta internă pe care o aveți pentru șefia partidului? Nu, nu are nicio legătură cu lupta internă pentru șefia partidului și eu sper că nici SIJ-ul nu este în moment politic pentru colegii de la USR. Ați fost sunat de mai mulți lideri ai PNL în ultimele zile? Ați fost contactat în ultimele zile de mai mulți lideri ai PNL care v-au cerut să aprobați mai repede acest program? Nu. Acest program este în avizare de o lună de zile. Din contră, suntem în întârziere cu acest program. Nimeni nu a spus să-l avizăm mai repede. Am respectat toată procedura. A fost în dezbatere publică luni de zile. De urgență. Am vrea să înțelegem această ordonanță de urgență, în forma în care a intrat, mă rog, în tentativa de ședință de guvern de la ora 12. Această formă va fi adoptată și în ședința din seara aceasta? Întotdeauna să știți că în ședința de guvern pot să mai apară și modificări pe text, de exemplu. Dacă un ministru vine și spune că vrea să modifice un text undeva, să introducă un text nou și sunt de acord, îi introducem în ședința deci, de guvern. Au trimis niște amendamente, repet, nu le-au trimis pe calea oficială, le-au trimis pe WhatsApp. Bineînțeles, întotdeauna, dar am discutat deja. Coaliției dinaintea ședinței de guvern, pe care de altfel a spus Ludovic Orban cu Dacă convoca. Există o ședință a coaliției, bineînțeles că urmează la ședința coaliției. Și sunteți de acord cu acelea. Dar avem ședință de guvern la ora 7, deci. Dacă ne lămuriți un pic și Ministerul Justiției până la urmă, că nu ne-am... Așa. Acolo, domnul Stelian, eu spunea că nu a ajuns originalul până la urmă la el. Haideți să revenim la această întrebare. Am verificat cu Ministrul Dezvoltării, pe 25-a 8 am primit copia, a fost trimis originalul acestei ordonanțe la Ministerul Justiției, pe 25-a 8. Aveți ceva de reproșat, domnul Ministru al Justiției, în momentul acesta? Nu, eu vreau doar la toți ministrii să-și ia în serios treaba. Românii toți ministrii trebuie să-și ia în serios treaba, pentru că și atribuțiile, pentru că noi suntem acolo să guvernăm, nu suntem acolo să oprim proiecte care duc la dezvoltarea României. Asta este rolul nostru. Cum îngrijorează că astfel de situații s-ar putea repeta în guvern și v-ați putea confrunta de opoziție din partea celor de la USR Plus? Eu, vedeți, asta este, eu sper că acolo în guvern nu folosim
funcție pe care avem pentru a obstrucționa și pentru a face un abuz de funcție activitatea guvernamentală. Puteți în acest moment să conduceți un guvern în care practic aveți parte de opoziție din partea anumitor miniștri? Să nu mergem așa departe. Nu este opoziție, este o, și acolo este o luptă politică și sper, eu am spus și l-am spus colegilor mei de la început, să nu aducă lupta politică în actul de guvernare. O lăsăm la coaliție, o lăsăm în altă parte, dar să nu vină în actul de guvernare. Curiți cu coaliție de guvernare, duceți mai departe acest proiect dacă nu acceptați amendamentele USR în ședință? Cele două nu sunt legate. Acesta este un proiect așa pentru români. Eu nu cred că cineva în România astăzi, noi suntem o coaliție care a fost votată de români pentru dezvoltarea României, pentru a face investiții. Am fost de acord cu investiții și la Ministerul Transportului, am fost de acord cu investițiile pe care le face sau PNRR, am fost de acord cu toate investițiile care duc la dezvoltarea României. Nu cred că există astăzi cineva în Guvernul României sau în Parlamentul României, din partea noastră, a coaliției, care se va opune unui program care dezvoltă România. Sunt comunități astăzi în România care nu au apă curentă. Este un abuz în serviciu ceea ce au făcut miniștrii USR? Mi-am spus că nu vreau ca nimeni să facă abuz de funcție în această guvernare și să își respecte atribuțiile. Nu sunt jurist, am spus că nu ar trebui nimeni să facă abuz de funcție. Dar vorbeați de șantaj mai devreme. Mai putem vorbi despre unitate în coaliție când se discută despre șantaj? Este bizar să legi un proiect de... Pentru că așa oricine poate să lege, să vină să spună legăm de PNR un alt proiect. Nu, proiectele sunt distincte. Și fiecare are o procedură de avizare pe care trebuie să o respectăm. Asta mă aștept la fiecare. Dacă sunt observații, excelent. Ne uităm la observații, unele dintre pot fi luate în calcul, altele nu pot fi luate în calcul, dar trebuie justificate când ne luăm în calcul. Așa funcționează un guvern. Nu funcționăm cu decizii pe care le punem, legăm un proiect, nu au nicio legătură cele două și cu dezvoltarea României, deși amândouă sunt importante și le-am asumat și am făcut acum 4 luni de zile, prin legea pe care am trecut-o prin Guvernul României, am desfințat secția Siși. În Parlament se pare că încă nu s-a găsit o soluție. Dar, vedeți, aici nu ar trebui să legăm problemele care sunt în Parlament sau faptul că cineva nu a găsit o soluție, nu putem să oprim dezvoltarea României astăzi. Dacă ați fi și președintele partid, ar fi altfel negociere? Nu au nicio legătură. Repet, este un program pe care îl dorește toată lumea. Vă spun, mergeți în România, veți vedea, mergeți în România în acele localități care în 2021 nu au apă curentă. În 2021 nu au canalizare. Și veți vedea dacă sunt de acord să dezvoltăm aceste localități. Și indiferent, nu întrebați de unde sunt primarii sau ce, întrebați pe oameni. Vă zic că oamenii vă doresc să dezvolte România. Cu ce ar putea schimba? Spunea Dan Barna, dacă îmi permite să citez, este o tactică de amenințare de parte de a da credibilitate acestui premier în fruntea acestui guvern. Ne puteți colabora având în vedere aceste declarații? Eu am colaborat după declarațiile din primăvară și am arătat că pot să merg peste orice declarație. Am colaborat cu colegii mei. Înțeleg lupta politică, înțeleg declarațiile politice, dar eu sunt aici pentru români și pentru a dezvolta România. Așa că declarații politice am văzut, le luam în calcul, dar am trecut peste ele de fiecare dată. Dar ce cost politic ați plătit pentru aceste proiecte? Că vorbeau toți cei de la USR despre un cost politic. La dumneavoastră din funcția guvernului. Repet, eu nu cred că există cineva astăzi în România, în această coaliție. Nu. În această coaliție care se opună dezvoltării României. Dacă este cineva, ar fi bine să iasă în față să spună că nu dorește dezvoltarea României și putem să discutăm din acel moment. Mulțumesc. Nu, în acest moment nu. Nu. În acest moment ne concentrăm pe guvernare. Erau temeri legate tot de miniștrii USR de asta. Nu de la mine, nu v-am spus așa ceva niciodată. Mulțumesc mult de tot. L-ați auzit pe Florin Câțu, sunt chestiuni extrem de importante care se desfășoară în aceste momente. Noua sesiune parlamentară este pe cale să înceapă. Aș vrea să le luăm pe rând pentru că încă mai este la telefon domnul Cristian Zeidler înainte să se alăture ședinței din Parlament. Domnule Zeidler, premierul Câțu spune că pe data de 25 august a fost trimis originalul acestui program PNDL către Ministerul Justiției. Ministrul Justiției spune că nu a primit nici în această dimineață originalul. Nu mai discutăm despre ideologii, discutăm despre un document. L-ați primit sau nu l-ați primit dumneavoastră, colegii dumneavoastră de la USR? Tocmai că discutăm despre două documente, de fapt, și asta este confuzia. Da, da, ele sunt concrete. Că... Deci PNDL există la Ministerul Justiției sau nu? PNDL-ul, forma inițială, a fost depusă la Ministerul Justiției, mai apoi în coaliție s-a agreat, ascultați-mă puțin, da, mai apoi s-a agreat în coaliție
că vor exista niște amendamente, că va arăta total diferit, așadar, forma nouă, cea despre care se discută în guvern, aparent într-un mod surprinzător, nu a ajuns încă la Ministerul Justiției. Deci e posibil, domnule Zeitler, ca Florin Câțu să vorbească despre prima formă, cea despre care spune că a plecat pe 25 august și a ajuns la dumneavoastră, la Ministerul Justiției? Categoric nu are despre ce altceva să vorbească decât despre prima formă, care, încă o dată, conform unei decizii politice la nivelul coaliției, nu mai este de actualitate. Și știți sigur că nu mai e de actualitate? Știți sigur că astăzi se discută știți despre o formă... Acest lucru? Așa, vă rog. Și dumneavoastră acest lucru, pentru că au fost declarații după ședința coaliției și avem declarația recentă pe care am ascultat-o și eu a premierului Câțu, care spune clar că s-au depus niște amendamente, dar care nu sunt de formă. Niște amendamente care modifică substanțial forma inițială. N-aș vrea să insist asupra unor chestiuni care pot părea tehnice și pentru telespectatori, dar de fapt aici este mărul discordiei. Fără avizul Ministerului Justiției sunt foarte puține proiecte care... Niciunul mai exact. Da. Domnule Falcă, l-au întrebat jurnaliștii pe domnul Câțu puțin mai devreme dacă lideri importanți din PNL au făcut presiune asupra lui pentru accelerarea, pentru promovarea acestui proiect prin care, după cum știm, merg bani către primării, peste 50 de milioane de euro. Sunteți la curent cu vreo mișcare din cadrul Partidului Național Liberal în care s-a făcut presiune asupra domnului Câțu pe tema asta? Nu poate să existe nici o presiune, pentru că acest program este un program pe 7 ani. El abia acum intră în procedura de a fi legiferat, apoi se realizează normele metodologice și putem vorbi de depunerea unor proiecte pe baza a ceea ce există în legislație abia în anul 2022. Dar eu sunt surprins de faptul că foarte mulți oameni politici nu cunosc procedurile. Un minister avizează funcție de domeniul lui. În momentul în care vorbim de o legislație pentru o ordonanță de urgență, vorbim la Ministerul Justiției pe domeniul legiferării din punct de vedere al legalității. Nu contează 5-6 amendamente care se pot introduce chiar în ziua de ședință de guvern, care arată funcționabilitatea unui sistem. De aceea cred că glumim să spunem că avem o altă formă și o altă formă la 7 zile distanță. Eu cred că la București, și îmi cer scuze că vă spun așa, colegii de la guvernare ar trebui să fie mai direct în relația cu cetățenii și mai puțin direct între ei. Fiecare minister are responsabilitate de nișă și au o mare oportunitate. Să știți că România are o mare oportunitate și dacă o ratează, este vina lor. Domnule Falcă, sunteți un om politic cu mare experiență. Vă întreb acum, la ora 16:16, înainte ca ședința de guvern să înceapă, înțeleg că va începe la ora 19, credeți că guvernul va cădea din cauza acestei chestiuni sau se va ajunge până la urmă la o cale de consens? Nu, eu cred că la ora 19 vor intra și la ora 21 vor finaliza ședința de guvern cu acest plan foarte important pentru cetățeni, nu pentru primari. Și așa cum am spus, un plan Angel Salini complementar cu ceea ce am decis noi să cerem Uniunii Europene fondurile pentru Programul Național de Redresare și Reziliență. Este un program complementar și este un program în care fiecare parlamentar se poate duce în județul lui să-și arate eficiența și legislativă și administrativă. Deci trebuie să fie o mândrie atât pentru PNL, UDMR și USR. Și până la urmă este un ministru de la UDMR care a făcut acest plan și el a și verificat data de 25, data care i-a spus-o premierului, și de aceea cred că această toamnă trebuie să treacă un pic mai rapid, pentru că ne așteaptă o iarnă destul de dificilă, nu doar în România, ci la nivel european. Ne așteaptă criza migrației, încă un lucru peste Europa, și dacă nu suntem uniți să trecem țara prin aceste momente, înseamnă că degeaba ne-am asumat responsabilități guvernamentale. Vreau să vă rog să aveți amabilitatea să ne mai răspundeți la o întrebare. Există voci care spun că Florin Câțu se grăbește să distribuie acest ban pentru primării în schimbul sprijinului la Congres.
Ludovic Orban a adus și el o nuanță interesantă. Spune că e important ca PNDL-ul să treacă până la urmă cu acordul tuturor partenerilor de guvernare. Cum le răspundeți celor care s-ar putea gândi la această monedă de schimb? Eu sunt un om care îmi respect președinții și evident îl respect și pe domnul Ludovic Orban. Dar astăzi sunt, față de acum 3 săptămâni, un om care am semnat moțiunea domnului Câțu și vă pot spune, nu este nicio presiune din partea primarilor sau din partea liderilor. Eu cred că astăzi echipa din jurul domnului Câțu este, să spunem, mai numeroasă, pentru că la vot se va vedea exact și cred că deja se vede, să spunem, cine va fi viitorul președinte al partidului. Nu este nevoie să faci compromisuri. Și cred că în 3 săptămâni finalizăm și acest subiect și toți ochii trebuie să fie atintiți pe modul în care ne vom guverna și pe modul în care vom rezolva această criză, nu doar românească, să știți, a prețurilor, creșterile la energie electrică și la gaz, creșteri la nivel de Europa. Fiecare stat ia acum măsuri și cred că acolo trebuie să ne axăm în următoarele 3-4 săptămâni. Creșteri de prețuri și la alimente și la materiale de construcții, de care, după cum spuneați, se plâng cetățenii, dar și responsabilii, oficialii țării europene. Toate firmele. Și firmele, așa e. Aveți dreptate. Vă mulțumesc mult. Vă aștept în studio când vă permite programul vicepreședinte al Partidului Național Liberal, domnul Gheorghe Falcă. Domnule Marica, ne întoarcem cu picioarele pe pământ într-o zi în care am fost destul de zdruncinați. La București s-a simțit mai puțin cu tremurul de 4,7 grade care s-a produs în Covasna, dar se simte destul de tare încordarea asta ca de filme western. Unii spun de ce a venit cu proiectul acesta Florin Câțu pe ordinea suplimentară de zi. Florin Câțu spune era de mult în dezbatere PNDL-ul, USR-ul pare că nu mai este dispus să dea niciun pas înapoi, pentru că ar putea să piardă și din punct de vedere electoral, și ei au un public al lor și interesele lor electorale. Și noi ne numărăm banii pentru facturi. Dacă există șantiere deschise pentru construcții de locuințe sau de drumuri, reevaluările de calcule sunt extrem de mari, pentru că am văzut prețul lemnului a crescut de 300 de ori, a crescut prețul aluminiului, prețul cuprului. Trăim într-o perioadă a exploziilor în care oamenii politici par în altă dimensiune. Așa să le luăm pe rând. În primul rând, eu aș pleca de la credibilitate. Tot ceea ce se întâmplă decredibilizează un guvern, ceea ce înseamnă că nu poate să ducă la capăt ceea ce și-a propus. Fără o populație care să te susțină, n-ai nicio șansă. Părăsește, nu este de acord, critică, nu te poate susține. Dau un exemplu. De ce este necredibil tot ce se întâmplă la ora actuală în această coaliție? Vedem ce se întâmplă cu prețurile. Vedem ce se întâmplă cu firmele. Vedem că nu și-au primit ajutoarele firmele pentru ceea ce li s-a promis. Mai mult decât atât, în toată această perioadă nu s-a întâmplat nimic din tot ceea ce s-a spus. Uitați-vă la primarii care sunt în funcție. Cum arată Bucureștiul? Cum arată Timișoara? Cum arată Brașovul? Cum sunt oamenii ăștia la guvernare? Toate lucrurile astea afectează foarte mult și relația mea, de exemplu, ca lider de sindicat, este foarte grea cu actuala coaliție. Ei nu mai au încredere unii în alții. N-au cum să ducă proiectele astea la bun sfârșit. Ei să fac hoți pe față. Păi atunci dacă ei să fac hoți, eu ce fel să... Mai degrabă mincinoși, că unii spun a ajuns proiectul acesta PNDL la Ministerul Justiției, alții spun n-a ajuns deloc. Hoți. Eu am auzit cuvântul jaf. Jaf, da. Deci jaf înseamnă hoți. Când e vorba de jaf, înseamnă că cineva jefuiește și înseamnă că sunt niște hoți. Nu este exact ca la ăla care îți dă cap pe stradă. Sunteți un om cu foarte mare experiență și urmăriți de multă vreme activitatea politică. Până la urmă, cum vă explicați graba asta? Ai niște parteneri de coaliție, vii cu un proiect pe ordinea suplimentară de zi, de ce atâta grabă? Nici eu nu înțeleg lucrul ăsta, dar probabil că au o altă agendă legată de modul în care trebuie să distribuie banii ăștia. Cred că dacă nu se înțeleg între ei, ar fi bine să iasă la guvernare să facem cu totul și cu totul altceva în țara asta. Poate vine cineva puțin mai credibil. La ora actuală, ce se întâmplă în Ministerul Muncii? Ce se întâmplă în Ministerul Economiei? Ce se întâmplă cu facturile? Ce se întâmplă la Ministerul Dezvoltării? Ce se întâmplă la Ministerul Justiției? Nu ajută cu nimic țara asta. Nu mă ajută pe
mine să pot să explic oamenilor ce ne se întâmplă după 25 septembrie, de exemplu, după alegerile astea. Ce putem explica oamenilor ce se poate întâmpla? Îl auzeam pe Rareș Bogdan spunând că nu s-ar fi mirat dacă USR-ul ar fi avut o astfel de poziție tranșantă, inflexibilă în ceea ce privește prețul facturilor la energie. Eu l-am auzit pe domnul Rareș Bogdan când a spus: cu cât ești mai grobian, cât ești mai mincinos, cât ești mai hoț, cât ești și în special corupt, cu atât poți să ajungi un politician de top. Da, acum depinde fiecare. Eu l-am auzit spunând lucrul ăsta și, cu alte cuvinte, vreau să-l las deoparte declarația domnului Răzvan. Bun, este un moment în care ei încearcă să câștige puncte. Vă reamintim, ședința Parlamentului a început în urmă cu puțin timp și aici se duce o luptă între Florin Câțu și Ludovic Orban. Este o luptă pe funcții. Practic, Florin Câțu este în bătaia tirului din două părți, alea pe care le vedem. Ori mai fi și altele. Lupta politică din interiorul PNL cu Ludovic Orban, lupta cu partenerii de guvernare, cu cei din USR. Există, totuși, o nevoie de explicare clară a faptului că un proiect de lege... Bun, știu telespectatorii, proiectul acesta Angel Salini înseamnă bani dați către primării, este vorba de bani pentru construcția de drumuri, infrastructură, rețele de alimentare cu apă, sisteme de canalizare, gaze, chestiuni de genul acesta. Poveste. Noi l-am asistat pe celălalt. Ați văzut câte terenuri de sport în pantă sunt în România? Le-ați văzut pe toate în paragină? Ați văzut câte în pădure, în pădurea satului s-a construit un parc? Domnul Marica, da, poate se pot face terenuri și în spații în care terenurile acestea de tenis, de fotbal pot fi folosite. Adică lucrurile se pot face și bine în România. Sunt de acord cu dumneavoastră. Eu mă duc într-o localitate de 100 de oameni în care 80% sunt peste 60 de ani și fac teren de sport, nu? Da. În loc să le fac cămin cultural. În loc să duc acolo în spital. Ce analize sunt astea? Deci sunteți de acord cu cei de la USR? România nu are nevoie de acest... Nu sunt de acord cu niciunul dintre ei, pentru că nu guvernează niciunul. Guvernează prost și s-a ajuns la o stare foarte gravă. Deci oamenii ăștia nu știu pe ce lume trăiesc. Florin Câțu vorbește despre șantaj, spune că UDMR-ul pune pensiile speciale deasupra acestui proiect PNDL. USR-ul vorbește despre desfințarea secției speciale, adică totul este târguială, totul este negoț. Totul este invers, ceea ce înseamnă că copiii noștri pleacă din țară. Adică dacă își puneau speranța înainte în USR-iș, pentru că erau foarte buni pe Facebook, dar cu niște documente umflate mari în ceea ce privește modul în care și-au dobândit toate abilitățile astea, în toată lumea asta, acum fiică mea a plecat din țară. A zis, gata. Am ieșit în stradă. Poate că merge la studii și se va întoarce acasă. Nu, cred că se va mai întoarce niciunul dintre ei. Deci v-ați împăcat cu ideea aceasta. Da, toți ne-am împăcat cu ideea asta, pentru că nu există perspectiva de a fi apreciat pentru ceea. Noi când veneam la muncă, eu cu dumneavoastră, veneam din plăcere. Veneam cu drag, eram apreciat, știam că cineva mă va aprecia acum. Orice proșitolomac este pus în funcție, doar pentru simplul fapt că îl iubește pe un lider de partid, la nivel județean sau la nivel național. Sociologul Vladimir Ionaș este în legătură telefonică directă cu noi și îi mulțumesc. Domnule Ionaș, la finalul acestei zile, probabil că vom avea în jur orei 20-21, după ce se va termina ședința de guvern suspendată din cauza nervilor în această dimineață, cineva va pierde. Fie va pierde USR-ul făcând un pas înapoi, fie va pierde Florin Câțu pentru că va fi sau nu forțat să promoveze această ordonanță de urgență fără avizul Ministerului Justiției. Atenție! Premierul poate să facă acest lucru. Structura guvernamentală a României nu e concepută pentru coaliții, e concepută pentru un guvern monocolor. Deci dacă Florin Câțu vrea să promoveze acest proiect legat de PNDL, îl va promova, nu-i așa? Și cu siguranță îl va promova, indiferent de ce vor spune cei de la UTR Plus, Florin Câțu are nevoie de acest program pentru campanie internă din Partidul Național Liberal. Cei de la UTR Plus acum sunt în cea mai grea situație, cea mai dificilă situație, pentru că este deja a cincea sau a șasea oară când amenință cu ieșirea de la guvernare în cazul în care nu li se respectă doleanțele. Despre încălcarea protocolului, clar, cred că vorbesc a doua oară. S-a întâmplat odată cu plecarea lui Vlad Voiculescu, iar acum se întâmplă din nou.
Sunt exact ca în povestea cu ciobanul și cu lupul. De câte ori mai strigă, oricum nimeni nu o să-i mai creadă. Premierul oricum a lăsat de înțeles că nu-i crede și atunci ei nu au altă șansă decât în cazul în care guvernul trece, premierul va trece PNDL-ul acesta nou, fără să țină cont de părerea lor, nu au altă șansă decât să iasă de la guvernare într-adevăr. Orice pas în spate pentru cei doi lideri ai partidului va însemna un dezastru din punctul de vedere al imaginii și al încrederii propriului electorat. Domnul Câțu are nevoie de PNDL pentru a-și mulțumi primarii și oamenii din teritoriu. Mie personal mi se pare extrem de cinică această abordare a celor de la USR Plus, prin care discută orice încercare de împărțirea banilor, dacă vorbim de PNDL-ul acesta sau de PNRR, ne amintim că și acolo și-au asumat anumite măsuri care au legătură cu justiția sau cu alte proiecte ale lor, de proiecte proprii. Până la urmă, banii ăia nu merg nici în buzunarul primarilor, nici a domnului Câțu, nici a liberalilor și nici a PSD-iștilor, ci ajung în comunități. Exact la fel și cu PNRR-ul. Mie mi se pare cinic să lege aceste proiecte care sunt de interes al unor societăți sau al comunității întregi de proiectele tale. Bine, domnule Iona, sunteți sociolog. Din punctul de vedere al cetățeanului, atunci când veți face viitoarele sondaje după această criză guvernamentală, cât ori mai ține minte, depinde cât de târziu face sondajele, că memoria românului e scurtă, credeți că va exista o condamnare a acestor chestiuni politicianiste care sunt în mod evident puse înaintea agendei de acasă, cea în care oamenii își fac calcule? O eventuală ieșire de la guvernarea USR Plus va mulțumi o parte a electoratului, acel electorat care oricum votează cu USR Plus, pentru că ei își doresc un partid care să fie anti, nu un partid la guvernare. Asta se vede și din scăderea masivă a celor de la USR Plus în sondaje, pentru că ei nu au un discurs, nu au un stil de a comunica valid pentru un partid care e la putere. Ei sunt buni în opoziție, la putere nu mai știu. L-am auzit astăzi pe Dan Barna spunând de vreo două ori: nu vă jucați cu noi. E un ton mai dur decât am auzit eu până acum la USR. Da, tocmai pentru că au ajuns în punctul în care nimeni nu-i mai ia în serios, cel puțin din clasa politică. Probabil electoratul, acel electorat care încă a rămas lângă USR Plus, încă mai crede în ceea ce spune domnul Dan Barna sau ce spune domnul Cioloș. Dar PNL-ul, partidele mari, nu iau în serios, pentru că nu sunt constanți, nu-și respectă ceea ce spun, da? Repet, ea nu știu câta oară când, da, e bine, la nivel macro, e a doua oară, după cazul Vlad Voiculescu, dar au mai fost situații în care, la negocieri, amintiți-vă cu Țiju, săptămânal, domnul Stelian Ion spunea că ori ies ei, ori iese UDMR-ul, ori cineva trebuie să iasă. E același rezultat. Și dacă cei de la USR Plus, să spunem, până la ora 19, vor reuși să-l convingă pe domnul Câțu legat de desfințarea Țiju, să accepte modificările lor, vor avea o problemă cu UDMR-ul, care a spus același lucru, că în momentul în care dosarele se întorc la DNA, vor și ei de la guvernare. Deci da, e foarte greu pentru această coaliție să meargă exact în forma asta mai departe. Deci e posibil să asistăm la o destrămare a coaliției de guvernare. Depinde foarte mult ce va spune și președintele Iohannis la ora 18. Iohannis la ora 18, într-adevăr, are o declarație, da, de presă. Depinde... Nu știm pe ce temă. Să nu fie pe Afganistan, dacă îmi permiteți o glumă, că n-are. În momentul acesta, el trebuie să dea un mesaj în favoarea domnului Câțu, pentru că are nevoie de suportul președintelui. Nu știu cât de mult va mai conta mesajul președintelui pentru USR Plus. Ei sunt conștienți de faptul că domnul Iohannis le-a rupt foarte mult din electorat, au o mare problemă cu domnul Iohannis din punctul ăsta de vedere și nu știu dacă vor ține cont de părerea domniei sale. Revenim după o foarte scurtă pauză, nu uitați, la ora 19 se mai încearcă o dată revenirea la masa discuțiilor, o ședință de guvern după ce în această dimineață ședința s-a suspendat. Unii spun că s-a strigat destul de tare la această ședință de guvern. Deci se reîncearcă așezarea la masa negocierilor. Coaliția de guvernare depinde în acest moment de niște linii extrem de fine, dacă ele vor putea să fie depășite
atunci probabil că până la urmă cutremurul de pe scena politică va fi mai mare decât cel care a avut loc astăzi în România. Vă reamintesc, 4,7 grade pe scara Richter în Covasna, cel mai mare cutremur din anul 2021. De până acum revenim după o foarte scurtă pauză. Foarte important de la ora 19, când se reunește ședința de guvern, Florin Câțu speră să-i convingă pe partenerii de coaliție să accepte programul PNDL 3, un program care nu are avizul Ministerului Justiției. Ministerul Justiției aflat în subordinea USR. USR spune că nu a primit originalul pentru acest proiect, PNDL 3, iar cei de la PNL spun că au trimis originalul pe 25-a 8-a. Domnule Vasile Marica, dacă coaliția de guvernământ se destramă în pragul unei ierni destul de grele, cu prețuri din ce în ce mai mari, alimente, electricitate, gaz, materiale de construcții și așa mai departe, va adânci criza economică până la urmă, care pândește România oricum? Sunt foarte multe voci care spun că și cu guvern și fără guvern noi tot la fel o să o ducem. Vă dau un exemplu. În 2012 știm că vom avea o problemă cu Uniunea Europeană în ceea ce privește energia. Energia care generează toate celelalte prețuri. Și la aia, și la aia, și la aia, și la aia. La toate care le-a spus. În 2012 numai povești ni s-au vândut. Nu s-a făcut o investiție în zona aia. S-au alocat bani. S-au făcut tot felul. Uitați-vă la autostrăzi. Tot la fel. Din 2000 într-una. Nu mai merge. Asta e o poveste. Oamenii ăștia nu sunt în stare, nu pot, n-au gospodăria în cap. Și cu guvern și fără guvern e același lucru. Totuși e mult mai rău fără guvern. Adică de ce credeți că e mai rău fără guvern? Pentru că sunt chestiuni urgente care necesită implicare. Dar nu știu până la urmă. Adică, sunt de acord cu dumneavoastră. Politicile pe termen lung și mediu poate că lipsesc, dar uitați, în ceea ce privește chestiunea asta a facturilor, guvernul vine și spune o să dăm niște compensații către categoriile vulnerabile. Ce aia compensații? Dar ce aveți împotrivă, domnul Marica? Păi cum să dai compensații? Adică iei de la unii, dai la alții, în loc să plafonezi prețul fiind producători de energie și îl lași pe hidroelectrica să crească foarte mult sursa. Și nu ai o bursă, și nu ai o bursă de curent. Nu ai o bursă la care dai. Ce s-a schimbat pentru dumneavoastră la curent? 70% din curentul României și înainte și acum este produs de către stat. Stat care se gestiona de către un ministru. Ce s-a schimbat pentru dumneavoastră în perioada asta? Bine, și dacă există în momentul acesta... S-a întâmplat următorul lucru. S-a închis mintea și nu mai avem atâta energie, nu? De aia care au cumpărat-o, acum o vând de 300% în plus. Și dacă există o imposibilitate a oamenilor să depășească această iarnă, guvernul crede că trebuie să stea... Știți cât e pentru... Ia uite cum flutură chestia asta cu vulnerabile. S-o sute de mii de oameni. Restul sunt puși la plată. Păi n-ați auzit că se are în vedere acordarea compensațiilor încă de la venitul minim, vreo 10 milioane de oameni. Venitul mediu. Ce înseamnă aia compensație? Că asta compensațiile înseamnă că îi dă tot la agentul economic niște bani care îi pleacă cu ei de aici, din țara asta, că nu mai avem nici energie, nu mai avem nici apă, nu mai avem nimic. Nu e al meu. Adică ce facem? Ia toți banii de la cei care contribuim să-i dea la o firmă de genul ăsta să compenseze prețul sau cum? Sau îi dă individului acasă, îi trimite în plic. Cum o să întâmple lucrul ăsta? Adică îi dă ca o pensie, așa, pe dimineața, iei tu, da, tu nu, tu mai ai și o găină, tu mai ai și un porc. Bine, revin, înțeleg că subiectul ăsta, la subiectul ăsta aveți convingerea faptului că nu sunt cele mai bune compensațiile, că altele sunt soluții. Dar uitați, începe nou an școlar. Avem nevoie de reglementări în ceea ce privește așezarea copiilor în bănci. Chestiunile astea trebuie reglementate de guvern. E nevoie de guvern? Încă o dată vă spun. Eu am făcut, am făcut raportare la ce se întâmplă în piața Orobor. În piața Orobor, mai bine fără ăștia. Mai bine. Deci nu spun că nu trebuie un guvern. Dar nici dacă nu ești în stare să faci nimic, asta nu înseamnă că noi suntem în avantaj. Dacă eu nu am reușit, primul lucru, și îl spun pe toate posturile, primul lucru care îl faci întotdeauna, acasă la dumneavoastră, te uiți la factura de curent, întreb ce mâncăm astăzi, dacă ce a făcut copilul la școală și dacă suntem sănătoși. Astea sunt toate lucrurile care se întâmplă într-o familie. Același lucru trebuie să, cu lucrul ăsta, să ocupă și guvernul. După aceea începe dezvoltarea. Vopsim astăzi, nu vopsim, avem bani, nu avem bani, ne împrumutăm, nu ne împrumutăm. De aici încolo
începe o altă gospodărie. Dar primul lucru, astea sunt faptele. Dacă eu din 2012, de la guvernul Tăriceanu până acum, nimeni nu s-a gândit că ajungem în această fundătură și mai ales cu energia care ne pune în situația de a nu mai fi nici măcar competitiv la nivel european. Plătim cea mai mare energie la nivel european. Închipuiți-vă că noi o să mâncăm numai din Europa pentru că ai noștri au prețurile mai mari datorită energiei pe care o au firmele. Vă dați seama că eu trebuie să import mai mult? Nu vă dați seama ce au distrus? Vă dați seama ce înseamnă schimbul de balanță comercială? Toate produsele le cumpăr din import, inclusiv pentru investițiile care spune. Noi nu mai facem un zinc, nu mai facem o tablă, nu mai facem nimic. Deci toate lucrurile astea, nimeni nu s-a aplicat pe ele. Bun, hai să zicem, nu avem ce să mai facem cu asta, dar pe nișă. Avem o nișă. Agricultura. Am făcut ceva pentru treaba asta, să-i dau o mâncare lui Marica Vasile, să-i dau un ou mai ieftin. Adică apă, compensări, să unesc pământul, să încep să investesc în plus valoare acolo, să nu mai vând grâu, să vând biscuiți, să nu mai vând roșia, să vând bulionul. Am făcut lucrurile astea? Da, poate că nu e rău că auzim punctele dumneavoastră de vedere, dar pe scena politică alta este grija astăzi. Este un joc de putere între partidele aflate la guvernare, e un joc de putere în cadrul Partidului Național Liberal aflat în cursă pentru șefia PNL. Luptele sunt dure ambele și uitându-ne la oamenii ăștia, poate că într-adevăr mulți dintre cei de acasă își calculează cu pixul mână ce vor mânca mâine și așa mai departe. Exact. Dar mai că te ia mira când vezi cum se ceartă oamenii ăștia și dacă am putea face ceva pentru ei? Asta e o chestie personală. O spun așa, eu cred că majoritatea politicienilor spun că sunt la putere, furăm și cheltuim în străinătate. Asta este părerea mea. Asta e viziunea care au și cetățenii. Adică nu au senzația că cineva se ocupă de ei. Au senzația că tot ce se întâmplă în spatele lucrurilor este ceva. Se întâmplă ceva. Fură cineva. Asta decribilizează foarte mult statul. Neîncrederea în tot ceea ce se întâmplă face să plece toată lumea, să nu mai fie de încredere și să se ridice foarte mult naționalism. Dacă tot suntem în logica asta, care e una interesantă de culise, ce se află în spatele acestei încordări de la 1 septembrie? Vladimir Ionaș, care ar fi decriptajul dumneavoastră? Din punctul meu de vedere, interesele celor două partide principale din coaliție, PNL și USR Plus, nu au nimic în comun unele cu altele și nu au nimic în comun cu principalele interese ale societății, ale oamenilor din societate. Sunt lucruri total diferite. Pentru cei din PNL a contat până acum în această guvernare doar campania pentru noul președinte al partidului. Pentru cei de la USR Plus, principalele două proiecte despre care tot vorbesc legate de alegerile primarilor în două tururi și de desfințarea SIJ, nu au nicio legătură cu top 10 așteptări de la politicieni ale cetățenilor din România. Deci e o diferență dacă foarte mare. Dacă tot sunteți sociolog și ne vorbiți despre acest top 10, care e top 3? Top 3, economie, sănătate, educație. De un an jumătate oamenii numai despre asta vorbesc, își doresc într-una să aibă informații despre tot ce ține de noul an școlar. În ultima lună, chiar două luni, în toate sondajele de opinie, interesul față de cum va arăta noul an școlar este la cote uluitoare. Despre sănătate, de asemenea, pentru că pandemia fiind principalul subiect de discuție de un an și ceva, oamenii aveau așteptări legate de dotările spitalelor, de spitale, de condițiile din spitale. A fost o așteptare foarte mare ca în momentul în care pentru bolnavii cronici, de exemplu, se deschid din nou spitalele, vor avea cu totul alte condiții și nu vor mai exista lipsuri în spitale. Și totuși lucrul ăsta se întâmplă. Iar de economie, vă dau un singur exemplu. 68% dintre români consideră că situația economică a României astăzi este una extrem de proastă. Deci e o diferență foarte mare de viziune între percepția publică și ceea ce vede, de exemplu, primul ministru, care zi de zi ne anunță că totul este wow. E greu în momentul în care tu, prim-ministru, nu te bucuri de încrederea unui procent, să nu spun majoritar, dar măcar important,
dintre cetățenii acestei țări să te aștepți să poți să faci schimbări mari sau politici publice importante cu impact. Pentru că toate lucrurile astea un guvern le poate face când are suportul popular. Guvernul acesta nu are. Nu are suportul cetățenilor, nu are nici măcar încrederea cetățenilor. Da. Mulțumesc. Mulțumesc foarte mult, Vladimir Ionaș. Ca o concluzie, vă spuneați că nu vă temeți dacă la finalul acestei seri guvernul va cădea? Nu. Că lucrurile vor rămâne la fel? Din punctul meu de vedere, clasa politică la ora actuală nu poate să iasă din paradigma modului în care a trăit până acum. Până acum a trăit pe mici, gogoși, și mici, da, micii care i-au dat la oameni, da. Și nu au avut niciun proiect mare. Păi da, PNR-ul nu prea a dat mici. Toți au dat mici. A, da. Toți. N-au avut un proiect mare, n-au o viziune a unui proiect. Nu înțeleg o gradă asta. Eu, România, o numesc o gradă. Nu înțeleg. Noi am scăpat vacile în roșii, roșiile... Nu. Deci nu înțeleg, nu poate să optici apă, nu duc până la marginea ei cu înțelepciunea despre ce ar trebui făcut. Mulțumesc foarte mult, Vasile Manica, pentru prezența în studio. Vă reamintesc, la ora 16, guvernul se reunește din nou. La ora 19, guvernul se reunește din nou, îmi cer scuze. Când speranța că se va găsi o soluție pentru consens în coaliția zdruncinată destul de puternic astăzi, după ce Florin Câțu a prezentat pe ordinea suplimentară de zi aprobarea acestui proiect PNDL 3, căruia îi se opune vehement USR-ul. Este o situație pe care o vom urmări, dar avem și alte știri foarte interesante la ora 17. Rămâneți cu noi!